Salut, salut, sunt Tebolas și vom descoperi un map hacker astăzi. Cer scuze pentru vocea de fătălău, dar e vina microfonului. Deci avem pe ăștia doi care sunt Fog și Secaul, faimosul ex-mana map hacker. Se duce, farmează, că asta fac map hackerii, farmează fără să fie deranjați, bineînțeles. Nu mai ia catapulta din cauza că simte el că cineva o să se ducă spre Roșan. Ignoră golemii. De ce? De ce ar lua când e scandal? Sau poate îl ia? Uite, îl ia. Mă rog. Dar nu îl ia și pe al doilea! Din cauza că abilitățile lui de Nostradamus se pare că s-au activat. Foc complet. Și ce va face Secau? Oare vă dau ultimată? Și își activează ultimata. Fog. Blink la Roșan. Triple kill, bla bla.